Bună ziua! Aici am pus organele la fiert de la porc, din care voi face cighir. Las organele să fiarbă foarte bine și le schimb apa de 2 ori. Acestea sunt organele de porc. Am aici limbă pe care am curățat-o de piele, ficat, inimă, și splină și plămân. Acum o să le tai în bucăți și o să le dau pe mașina de tocat. Îndepărtăm zgârciuri, oase, ce mai e pe aici. Le tai așa și le dau pe mașina de tocat. Am terminat de tocat organele, deci am aici organele de la un porc, în afară de rinichi, pe care le-am fiert și după aceea le-am dat pe mașina de tocat. În cana de la blender pun 3 căpățâni de usturoi și 200 ml apă minerală și pisez foarte bine usturoiul la blender. Într-o cratiță pun 2 linguri de untură la încins. Am aici 5 cepe potrivite tocate mărunt, pe care le călesc foarte bine, să devină ușor maronii. Până se călește ceapa, adaug usturoiul blenduit cu apă minerală, 5 ouă, o lingură de sare, o linguriță de piper măcinat, jumătate de linguriță de enii bahar, o linguriță fuș de chili, opțional. Nouă ne place un pic picant. Am terminat de călit și ceapa. Uitați cum arată. Ușor maronie. O adaug aici. Și amestecăm totul foarte bine. Am amestecat foarte bine compoziția. Așa arată. Ceapa călită e foarte importantă, că altfel devine compoziția amară de la ficat. Ceapa îi dă o dulceață aparte. Am aici prapuri de la porc. Voi tăia prapurul pătrățele potrivite, cam așa. Iau compoziție, pun pe prapur și încep și îmbrac.
Deci, așa arată. Fac din nou o piftea. O pun pe prapuri și încep și o învelesc. O acopăr bine peste tot. Și așa fac toată compoziția. Așa arată cighirul, îl voi băga la cuptor, vă voi spune exact cât l-am ținut după ce îl scot, că nu știu cât va sta la cuptorul ăsta. Oricum, mai am încă o tavă de făcut. Eu zic că arată bine, să vedem și ce gust are. Cighirul este gata, o dură, așa arată, a stat 50 de minute la 180 de grade. Aștept să se răcească, să-l gust. Așa arată în interior. Deci vreau să vă zic că e foarte gustos acest cighirio care nu mănânc ficat de porc. În combinația asta, foarte bun. Foarte bun, nici nu mă așteptam. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare și aprecieri. Și dacă dorești, te poți abona. E gratis. Vă mulțumesc frumos tuturor și vă doresc sărbători fericite. Pe curând!